Atunci când te lovești, o rană se poate vindeca, dar o rană sufletească poate lăsa traume, care de multe ori te pot urmări toată viața. Vreau să vă povestesc o poveste emoționantă și ca o mică surpriză pentru cei care apreciază această pagină, finalul acestei povești o să te surprindă. În urmă cu aproximativ 15 ani, un băiat în vârstă de 18 ani și-a găsit perechea și un an mai târziu a devenit tătic, la doar vârsta de 19 ani. Totul fusese planificat, nu a fost o greșeală. A fost doar o dorință din partea lui și a concubinei lui. Așa a luat naștere o fetiță atât de frumoasă, încât părul ei auriu și ochișorii verzi topea fiecare inima. Chiar dacă aveau decât o cameră cu o sobă de lut, pentru ei era tot ceea ce era mai bun pe lumea asta. Trecând aproape 2 ani de la nașterea fetiței, bărbatul tânăr devenit tată se tot bătea să lucreze peste tot, lucrând în construcții și în timpul liber având clienți particulari, singurul moment de odihnă fiind acela când dormea. Nu era deranjat de faptul că trebuia să muncească atât de mult. Din contră, visa la o căsuță pentru familia lui tânără. Așa cum în România noastră nu poți să pui un bănuț deoparte, el a ales să plece din țară pentru a putea pune ceva deoparte pentru visul familiei lui. Doar că atunci când el a venit pentru prima dată acasă, doar după câteva luni, a constatat că soția lui nu a putut să-l aștepte și din lipsă de preocupare își făcuse relații cu alți bărbați. Tânărul tată nu a putut suporta acest act de umilință din partea soției lui și a decis să divorțeze. Totodată, el câștigând custodia fetiței. Văzându-se acum pus în postura de a renunța la plecarea în străinătate, a decis să se transforme și în dublu părinte pentru fiica lui. Fiica lui avea aproape 2 ani pe atunci. Nu înțelegea prea bine situația, dar plângea după mama ei, care fugise cu un alt bărbat departe de sătucul în care ea fusese căsătorită. Prima mâncare gătită de tatăl tânăr a fost cel mai greu test, gătind o fasole bătută cu afumătură pe care fetița lui de nici măcar 2 ani nu a fost deloc mulțumită. Cu timpul, tatăl tânăr și-a dezvoltat abilitățile de bucătar, începuse să gătească mai bine și chiar de multe ori fiica acestuia era extrem de fericită. Cu lucrul, de asemenea, reușea destul de bine, de multe ori luând-o pe fiica lui cu el la lucrările private. Chiar dacă cei din jurul lui îl priveau cu milă și îl compătimeau pentru faptul că ducea atâtea în spate, pe el îl vedeai mereu zâmbind, glumind și optimist. Doar că ceva timp mai târziu a trebuit să se întoarcă în străinătate și să poată să câștige ceva mai mult pentru a-i asigura un trai mai bun fiicei lui. Pe atunci, fiica lui a fost încredințată bunicei tânărului tată, care, cu toată străduința ei, reușea să o învețe lucruri interesante și să o educe exemplar, deoarece femeia lucra în învățământ și știa tot ce era mai bine pentru nepoata ei. Așa trecea timpul și tatăl venea constant pe acasă și tot pleca înapoi, trecând în acest ritm încă 4 ani. În acești 4 ani, tatăl a avut foarte multe greutăți de tras prin străinătate, ajungând să doarmă și pe străzi, doar ca să strângă bani necesari fiicei lui. Totul s-a schimbat însă într-o seară de sâmbătă, prin iulie 2014, când tatăl, lucrând la negru la un gard în străinătate, în spatele lui a oprit o mașină de poliție. Din mașina poliției a coborât un ofițer tânăr și unul mai în vârstă, cel în vârstă recomandându-se ca fiind comandantul secției respective de care aparținea. Polițiștii l-au întrebat pentru ce firmă lucrează și ce program avea, deoarece era neobișnuit ca sâmbătă seară să lucrezi până târziu în țara respectivă. Tânărul s-a răzmat cu spatele în gard și s-a gândit în sinea lui: dacă îi mint, oricum mă prind, așa că le zic adevărul. Acesta le-a spus: momentan lucrez la o fabrică, dar câștig foarte puțin și de aceea mai lucrez când am timp și la particular, ca să pot acoperi ceva cheltuieli. Nu am acte. Fac asta doar pentru a-mi putea întreține fetița care este în România cu bunica ei. Auzind asta, comandantul mai în vârstă i-a dat un bilețel cu adresa tânărului și i-a spus ca să se prezinte dimineața la ora 8. Tânărul a căutat a doua zi locația, dar adresa l-a îndrumat la o casă mare și frumoasă. Sunând la ușă, i-a răspuns comandantul împreună cu nevasta lui, spunându-i tânărului: te-am așteptat să luăm micul dejun împreună și să-ți propunem ceva.
Tânărul, confuz, a constatat că polițistul acela avea nevoie la rândul lui de un meșter priceput pentru gardul lui. Polițistul i-a propus că îl va plăti și că nu trebuia să-și facă griji, pentru că nu îi va face nimic rău. Timpul a trecut. Gardul polițistului a fost terminat și cei doi au rămas prieteni buni. Într-o zi, când tânărul era în trecere pe la prietenul lui polițist, acesta i-a spus: "Vino să-ți arăt ceva ce cu siguranță o să te surprindă." Acesta l-a condus în dormitor pe tânăr și i-a arătat un tablou cu rădăcinile familiei lui. Surpriza a fost că străinul avea rădăcini în România și un nume de familie care corespundea cu numele de familie a tânărului. Tânărul a fost cu adevărat foarte surprins de acest fapt și a realizat că acel om străin se trăgea de fapt din neam românesc. Comandantul se uita la tânăr care avea lacrimi în ochi, l-a luat în brațe și a spus: "Cred că și tu ai ceva să-mi spui, sau un secret care îl ascunzi de mine." Atunci tânărul i-a spus că nu avea unde să stea și că locuia într-o mașină părăsită la marginea unei păduri de câteva luni bune. A mai adăugat că vrea să-și aducă fiica la el în străinătate și de aceea strângea bani ca atunci când trebuia să-și aducă fiica la el să aibă o locuință închiriată și condițiile necesare creșterii fiicei lui. Acum vreau să fiți atenți, să dați un like și să nu uitați să distribuiți, pentru că urmează deznodământul și surpriza de final. Polițistul i-a găsit o chirie tânărului și l-a ajutat cu actele necesare să-și aducă fiica la el. Mai mult de atât, i-a găsit și un loc de muncă mult mai bine plătit și care îi oferea credibilitate pentru creșterea fiicei lui. După ce și-a adus fiica în străinătate, timpul dedicat acomodării ei au dat roade și a reușit să-și integreze fata într-o țară străină. Anii au trecut, totul le-a mers bine, doar că în toți acești ani tatăl a încercat să umple golul familiei lui și să găsească o femeie care să-l accepte cu un copil. Multe relații au aprins inima lor, dar multe le-au stins. Despărțiri nefondate și amintiri triste lăsate în sufletul unei fetițe care acum avea 9 ani și al tânărului tată. Tatăl nu a vrut să înceapă atât de multe relații, dar a încercat mereu să găsească femeia care să fie fericită cu ei și să formeze o familie. Era 2018, iar fata lui plecase într-o tabără de 3 zile cu clasa ei. Așa că, având ocazia, după mult timp în care tatăl nu ieșise singur, acesta a hotărât să iasă la o discotecă. În toată agitația, el a zărit 2 femei, care prin prezența lor reușeau să facă un cerc în jurul lor. Toți le admirau pentru faptul că erau mai scunde, de asemenea și tânărul tată. Atunci când el s-a apropiat de cele 2, una dintre ele l-a privit în ochi. Ea avea ochi mari, albaștri, cu un chip minunat, un păr lung până la fund. Această scurtă privire l-a făcut pe tânărul tată să intre în discuție cu ea și până la urmă să se întâlnească. Întâlnirile având loc frecvent, el era convins că ea este aleasa și nu era deranjat de faptul că era cu mult mai scundă decât alte femei. Din contră, s-au plăcut atât de mult și femeia era atât de atașată de fiica lui, încât s-a mutat cu tatăl și fiica lui împreună. Timp de 3 ani, cei 2 au realizat foarte multe împreună și bucuria fetiței era vizibilă. Au reușit să-și finanțeze o casă și să-și facă un plan de viitor mai bine structurat. Totuși, certuri erau frecvente, inclusiv după ce au achiziționat locuința, dar împăcările erau de asemenea imediate. De obicei erau certuri mărunte și tatăl nu le lua în seamă prea mult, deoarece în fiecare relație mai există câte o mică ceartă. Totul însă avea un sfârșit. Era 2021, iar mama tatălui a decedat, iar acesta a picat într-o depresie temporară, înnecându-se în alcool și în lacrimi. Femeia care era cu el nu a putut suporta această situație. A profitat de ocazie și l-a părăsit pe tată și pe fiica lui într-un mod fulgerător printre multe acuzații nefondate. Bărbatul nu a încercat să o aducă înapoi, chiar dacă știa că ea se lasă căutată. El a luat decizia să-și axeze munca asupra viitorului fiicei lui, care avea acum 11 ani. Greutățile și suferințele au făcut din tânărul tată un om dur cu toți din jurul lui și l-au pus într-o umbră diferită. Datorită schimbării comportamentale,
Acesta a rămas fără loc de muncă și a întâmpinat foarte multe probleme serioase. Doar că un lucru se schimbase în bine. A devenit mult mai bun cu fiica lui și mult mai atent, încercând să o facă pe fată să se simtă în siguranță și să oferească de durerea pe care el o avea în suflet. Nu voia să o transmită. Timp de încă un an, tatăl a trecut printr-o schimbare, apelând la psihologi și discutând cu bunul lui prieten, polițistul, care devenise proaspăt pensionar. Acesta i-a spus tânărului tată: tu ai tras atâtea, tu ți-ai crescut fata, tu ai realizat atâtea, mai singur tot timpul. Tu ai o poveste demnă de a scrie un roman bazat pe viața ta. Tânărul tată s-a dus acasă și s-a pus pe pat cu fața în sus spunând: eu am o poveste. Uite, așa a luat naștere acest canal, Povești pentru Suflet, unde multe povesti sunt extrase din sufletul meu, iar altele sunt menite să schimbe oameni. Nu am vrut să mai văd răutate în jurul meu, am vrut să văd doar sâmbete mereu. Dacă ai ajuns până aici, scrie-mi în comentarii cuvântul te cunosc și am să știu că mă urmărești cu adevărat și că m-ai înțeles. O rană se poate vindeca, dar o rană sufletească te va învăța să te descoperi pe tine.